mama singură și asigurarea de viață. Vedem care este situația actuală. În medie, căsnicia în România durează 8-9 ani, timp în care se pot naște cel puțin 2 copii, în timp ce durata noastră de viață a femeilor este foarte lungă, din ce în ce mai lungă și vedeți aici, peste 85 de ani sunt mult mai multe femei decât bărbații. Cu alte cuvinte, femeie, pregătește-te să fii singură. Problema este că multe femei devin singure ca părinți de foarte devreme. Iată, dintr-un studiu european rezultă că 85% din părinții singuri sunt femei. Iar privitor la partea de asigurări de viață, în România cel puțin, din totalul primelor de asigurare încasate, doar 20% sunt asigurări de viață, în timp ce în Europa de Vest procentul urcă la 60%. Ce înseamnă asigurarea de viață? E o formă de protecție financiară a moștenitorilor și a dependenților tăi, iar femeile de cele mai multe ori sunt generația sandwich, adică trebuie să aibă grijă și de părinții lor bătrâni, dar și de propriilor copii. Când e bine să o închei? Încă de când ai devenit adult, ai împlinit 18 ani, în cel mai rău caz când ți se naște primul copil. Și când e bine să o revizuiești, de fiecare dată când apare un eveniment major în viața ta, e bine să te uiți din nou peste asigurarea de viață deja încheiată, eventual să achiziționezi o alta. Ce sumă asigurată e necesară? Suma asigurată este acea sumă declarată pe care și-o dorește clientul, dar pe care o acceptă și asigurătorul, pentru că nu totdeauna acceptă asigurătorul o anumită sumă cerută de client. Cât de mare trebuie să fie aceasta? Ar fi bine să acopere datoriile existente, creditele active, dacă nu ai deja asigurare de viață alocată acestor credite, cheltuieli de înmormântare, taxe succesorale, avocațiale, bani pentru supraviețuirea moștenitorilor pentru o perioadă de, am scris aici, 10 ani, dar pot fi câți ani vrei tu, donații de caritate, etc. De ce ar trebui și femeile căsătorite să-și facă o asigurare de viață? Pentru că soțul, oricât de mult ar câștiga, nu va renunța niciodată la job pentru a te înlocui pe tine. Rare cazuri. Și nici nu se va căsători cu o altă femeie care, cu bucurie, aceasta va deveni clona ta și va fi mama copiilor tăi ca și cum ai fi tu. E bine să te întrebi cine va avea grijă de copiii tăi în cazul în care se întâmplă ceva. Cât costă o asigurare de viață? Funcție de anumite date statistice și demografice, de tabele de mortalitate pe care asigurătorii le dețin, rezultă și prima de asigurare. În același timp contează și tipul de asigurare pe care ți-l dorești, suma asigurată aleasă, clauzele atașate, perioada asigurată, starea ta de sănătate și viciile pe care le ai, jobul și hobby-urile practicate. Cum obții o asigurare de viață? Te întâlnești cu un asistent în brokeraj sau mai mulți, semnezi mandatul de reprezentare cu aceștia, discuți despre nevoile tale financiare, oferi acordul de prelucrare a datelor, completezi un formular de analiză a necesităților și în baza acestui formular asistentul în brokeraj va aborda asigurătorii și va obține soluții pe care ți le va prezenta. În urma discuțiilor cu asistentul în brokeraj decizi care asigurare de viață ți se potrivește sau o dorești. Foarte important, în caz de daună, trebuie tu sau moștenitorii legali sau moștenitorii declarați în poliță să anunțați asigurătorul pentru că acesta să știe situația și să plătească ceea ce a convenit să plătească. Și foarte important să deții documente, înscrisuri cerute de asigurător pentru că acesta să plătească. Ce îți recomand eu, femeie, este să decizi să ai și tu grijă de proprii tăi bani și să te educi din punct de vedere financiar și juridic, să te străduiești să generezi mai multe surse de venit, să nu depinzi doar de un salariu, de exemplu, să stabilești un buget financiar de care să te ții, să înveți despre investiții, uită-te în Proverbe 31 cu 10 până la 31 și creează-ți propria afacere, de ce nu, investește constant de-a lungul vieții astfel încât să ai o sursă de venit, protejează-te pe tine prin asigurare de sănătate și asigurare de viață, protejează-ți bunurile prin asigurări specifice, scrieți testamentul. Foarte important. Scrieți testamentul pentru ca după decesul tău moștenitorii să nu se lupte în instanță sau să intre în situații nu tocmai plăcute. Actualizează documentele de mai sus, cel puțin anual, și învață-ți copiii să facă și ei la fel pentru a deveni liberi din punct de vedere financiar. Și dacă vrei soluții de asigurări și de viață, îți stau la dispoziție la adresa de e-mail contact@majordomeforyou.ro. Mulțumesc!